Începem de la început. De ce a izbucnit primul război mondial? Primul război mondial a izbucnit din cauza unui complex de factori politici, economici, sociali și naționali care au creat tensiuni și rivalități între marile puteri europene la începutul secolului al XX-lea. Deși pretextul oficial al războiului a fost asasinarea arhiducelui Franz Ferdinand, moștenitorul tronului Austro-Ungariei, de către un naționalist sârb la Sarajevo în 28 iunie 1914, cauzele reale au fost mult mai profunde și mai vechi. Prin acestea se numără imperialismul, naționalismul, militarismul și sistemul de alianțe. Primul război mondial a fost declanșat de o serie de evenimente care au avut loc în vara anului 1914 și care au implicat marile puteri europene și aliații lor. Iată o cronologie a celor mai importante evenimente care au dus la declanșarea războiului. Războiul a fost declanșat în vara anului 1914, după asasinarea arhiducelui Franz Ferdinand al Austro-Ungariei la Sarajevo. În urma unor evenimente, Austro-Ungaria a declarat război Serbiei, declanșând o serie de alianțe și mobilizări. Germania a intrat în conflict cu Rusia, Franța și în cele din urmă cu Marea Britanie, marcând începutul unui război mondial devastator. Situația României înainte de primul război mondial era una complexă și tensionată din punct de vedere politic, economic și social. România era un regat independent condus de regele Carol I, care era legat de Imperiul Austro-Ungar printr-un tratat secret de alianță din 1883. Cu toate acestea, România avea propriile sale interese naționale, incluzând recuperarea regiunilor locuite majoritar de români, precum Transilvania și Banatul, sub stăpânirea Austro-Ungariei. În plus, dorința de a se alătura Antantei reflecta aspirațiile României de a uni teritorii române sub diferite stăpâniri, cum ar fi Basarabia și Bucovina sub controlul Rusiei. Această complexitate a determinat decizia României de a intra în război cu speranța de a-și realiza aspirațiile naționale. Din punct de vedere economic, România era o țară predominant agrară care își baza dezvoltarea pe resursele naturale, pe forța de muncă ieftină și pe investițiile străine. România exporta cereale, petrol, lemn și importa produse industriale și tehnice. România avea o industrie slab dezvoltată, concentrată în principal în domeniul siderurgic, chimic și textil. România avea și o rețea de transport feroviar și navală destul de extinsă, care îi asigura legătura cu piețele externe. România avea și o clasă de antreprenori și bancheri români care încercau să stimuleze dezvoltarea economică a țării. Din punct de vedere social, România era o țară cu mari inegalități și contradicții. Populația României era de aproximativ 7,5 milioane de locuitori, dintre care peste 80 erau țărani. Țăranii trăiau în condiții grele, fiind supuși unui regim de exploatare și opresiune din partea marii proprietăți funciare care aparținea boierimii și bisericii. Țăranii nu aveau suficient pământ pentru a-și asigura traiul și erau obligați să plătească biruri și taxe excesive. Țăranii erau și lipsiți de drepturi politice, fiind excluși de la vot prin sistemul centizar. Țăranii erau și cei mai afectați de analfabetism, sărăcie, boli și foamete. În orașe exista o clasă de muncitori industriali care lucrau în fabrici și uzine și care se confruntau cu condiții de muncă dure și salarii mici. Muncitorii erau și ei lipsiți de drepturi politice și sociale și erau supuși represiunii din partea patronilor și autorităților. Muncitorii începeau să se organizeze în sindicate și partide socialiste și să revendice îmbunătățirea situației lor. Muncitorii erau și influențați de ideile revoluționare rusești care promiteau o societate mai egală și mai dreaptă. În contrast cu țăranii și muncitorii, exista o clasă de intelectuali și burghezi care se ocupa de o situație mai bună și care participau la viața politică și culturală a țării. Intelectualii și burghezii erau cei care promovau idealul național și modernizarea României și care se inspirau din modelele occidentale. Intelectualii și burghezii erau și cei care se implicau în mișcările politice și sociale care cereau reforme și democratizare. Intelectualii și burghezii erau și cei care contribuiau la dezvoltarea culturii și științei românești și care se manifestau în domenii precum literatura, arta, filozofia, istoria, dreptul, medicina, etc. Ei bine, motivul pentru care România a intrat în primul război mondial a fost dorința de a-și îndeplini idealul național, de a se uni cu toate provinciile istorice românești care erau sub stăpânirea Austro-Ungariei și Rusiei. România a negociat cu aliații, adică Franța, Marea Britanie și Rusia, recunoașterea drepturilor sale asupra Transilvaniei, Banatului, Crișanei, Maramureșului, Basarabiei și Bucovinei, în schimbul participării la război de partea lor. România a declarat război puterilor centrale, Germania, Austro-Ungaria, Bulgaria și Imperiul Otoman, pe data de 27 august 1916, după ce a primit un ultimatum de la aliații săi să se alăture lor
acum ori niciodată. Armata română a fost implicată în mai multe bătălii și evenimente importante în timpul primului război mondial, care au avut loc pe două fronturi, cel din Transilvania și cel din Moldova. Iată o scurtă descriere a principalelor bătălii și evenimente în care a fost implicată armata română. Operația ofensivă în Transilvania a fost prima acțiune militară a armatei române care a început pe 27 august 1916, după ce România a declarat război Austro-Ungariei. Scopul acestei operații era de a elibera Transilvania de sub stăpânirea austro-ungară și de a o lipi României. Armata română a avut inițial succese, ocupând orașe precum Brașov, Sibiu, Oradea și Cluj, dar a fost apoi oprită și respinsă de contraofensiva puterilor centrale, care au primit întăriri de la germani și bulgari. Armata română a fost nevoită să se retragă din Transilvania și să se apere pe linia Carpaților. Bătălia de la Mărăști a fost o bătălie care a avut loc între 11 și 19 iulie 1917 pe frontul din Moldova între armata română și armata rusă pe de-o parte și armata austro-ungară pe de altă parte. A fost prima victorie a armatei române după retragerea din Transilvania și a avut ca rezultat eliberarea unui teritoriu de peste 500 de kilometri pătrați și capturarea a peste 10.000 de prizonieri. Bătălia de la Mărăști a fost parte din planul ofensiv al Antantei, care urmărea să spargă frontul inamic și să îl împingă spre Dunăre. Bătălia de la Mărășești a fost o bătălie care a avut loc între 8 august și 4 septembrie 1917, pe frontul din Moldova între armata română și armata rusă pe de-o parte și armata germană și armata austro-ungară pe de altă parte. A fost cea mai sângeroasă bătălie de pe frontul românesc, în care au murit peste 100.000 de oameni. Bătălia de la Mărășești a fost parte din planul defensiv al puterilor centrale, care urma să spargă frontul aliat și să ocupe Bucureștiul. Armata română a reușit să reziste atacurilor inamice și să își păstreze pozițiile, salvând astfel România de la o nouă ocupare. Bătălia de la Oituz, care a fost o serie de 3 bătălii care au avut loc în pasul Oituz, pe frontul din Transilvania, între armata română și armata rusă pe de-o parte și armata austro-ungară și armata germană pe de altă parte. Prima bătălie a avut loc între 28 septembrie și 14 octombrie 1916, a doua bătălie a avut loc între 28 octombrie și 2 noiembrie 1916, iar a treia bătălie a avut loc între 8 și 22 august 1917. În aceste bătălii, armata română a reușit să-și apere pozițiile din pasul Oituz, care era un punct strategic pentru legătura dintre Transilvania și Moldova, și să împiedice pătrunderea inamicului în Valea Troștului. Analiza consecințelor războiului asupra României în primul război mondial și tratatul de la Versailles. Primul război mondial a avut consecințe profunde asupra României, atât din punct de vedere politic, cât și economic, social și cultural. Iată o analiză a principalelor consecințe ale războiului asupra României. Consecințele politice. Cel mai important rezultat al războiului pentru România a fost îndeplinirea idealului național, de unire a tuturor provinciilor istorice românești într-un singur stat. Astfel, la 1 decembrie 1918, la Alba Iulia, s-a proclamat unirea Transilvaniei, Banatului, Crișanei și Maramureșului cu România. La 27 martie 1918, sfatul țării din Basarabia a votat unirea cu România, iar la 28 noiembrie 1918, Congresul General al Bucovinei a făcut același lucru. Astfel, România și-a dublat suprafața și populația, devenind un stat național, unitar și suveran. Consecințele economice. Războiul a avut un impact negativ asupra economiei, care a suferit pierderi materiale și umane enorme. Potrivit unor estimări, România a pierdut peste 800.000 de vieți omenești, dintre care peste 300.000 de militari și peste 500.000 de civili. De asemenea, România a pierdut peste 31 de miliarde de lei în aur, reprezentând de 16 ori mai mult decât producția anuală a țării dinainte de război. Pierderile au fost cauzate de distrugerea infrastructurii de transport, a instalațiilor industriale, a depozitelor de cereale și petrol, a clădirilor și a bunurilor personale. România a avut nevoie de ajutor financiar și tehnic din partea aliaților pentru a-și reconstrui economia. Schimbările teritoriale și consecințele acestora.
Consecințele primului război mondial pentru România au fost atât pozitive cât și negative. Pe de-o parte, România și-a îndeplinit idealul național de a reuni toate provinciile române sub un singur stat, recunoscându-și drepturile minorităților și modernizându-și instituțiile. Pe de altă parte, România a suferit pierderi umane și materiale enorme, fiind afectată de foamete, epidemii, distrugeri și ocupație străină. România a avut nevoie de ajutorul aliaților săi pentru a se reconstitui și a se pregăti pentru un nou conflict mondial care se va anunța. Dacă ți-a plăcut, nu uita să lași un like, să te abonezi pentru a fi la curent cu cele mai noi clipuri.